ce faci? Eu fac bine, tu ce faci? Dă-te la o parte. Ce cauți pe mine? Pleacă de aici. Pleacă de aici. Ce cauți pe mine? Pleacă de aici. Pleacă de aici. Păi bate joc, pune, pleacă, ne zicăm. Hai că mergem la poliție, bine? Ia mașina, dai că iar intru. Ia-mă mașina. Ne vedem la poliție, mă dau joc. Bă, pleacă de aici, tu părintele, ești nesimțit? Ce cauți pe mine? Pleacă de aici. Pleacă de aici. Ce cauți pe mine? Pleacă de aici. Pleacă de aici. Pleacă, mă, dă-te morți, nu stai de aici, chiar, frate. O să afli la poliție de ce? O să afli la poliție, că nu știi regulile, băiatul meu. Pleacă, mă, de bine, Bobiță.